găsit, iubitori ai Iașului, a istoriei orașului celor 7 coline. Pentru astăzi m-am gândit să vă prezint câteva informații despre o statuie semnificativă din orașul nostru, și anume statuia poetului național Mihai Eminescu, aflată în vecinătatea Bibliotecii Central-Universitare cu același nume. Statuia din bronz a fost realizată de sculptorul Ion Schmid Faur și inaugurată în Iași în anul 1929. Inițial a fost amplasată în fața Universității Alexandru Ioan Cuza, mai jos de statuia lui Mihail Cogălnicianu, pe locul în care se află astăzi statuia lui istoricului Adexenopol. În perioada comunistă, în anul 1957, statuia a fost mutată din fața Universității pe amplasamentul actual, adică lângă Biblioteca Central-Universitară Mihai Eminescu din Iași. Și această statuie a fost inclusă în lista monumentelor istorice din județul Iași, elaborată în anul 2004 de Institutul Național al Monumentelor Istorice din România. În spatele statuii, pe soclu, observăm o inscripție ridicată din inițiativa Ateneului Popular Toma Cozma din Păcurari, Iași, în anul 1929, iar puțin mai jos vedem un basorelief care îl reprezintă pe domnitorul Moldovei Ștefan cel Mare, în timp ce își aduna oștenii după bătălia de la Războieni. Acest basorelief din bronz păstrează semnătura sculptorului statuii, Ioan Schmid Faur. Inițial, pe acest basorelief era inscripționată și o strofă din poezia Doina, scrisă de Mihai Eminescu. De-ai suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-ai suna de 2 ori, îți vin codri în ajutor. Versurile au fost scoase de pe soclul statuii lui Mihai Eminescu în anul 1946, pentru a nu crea interpretări politice. În centrul grupului statuar se află poetul Mihai Eminescu, iar în stânga și în dreapta sa cele 2 întruchipări alegorice ale filozofiei și iubirii, femeia și filosoful. Într-o lume relativă, ce-a făcut, ce-a desfăcut, Eminescu-i remușcarea dorului de absolut. Dacă unul și cu unul nu mai vor să facă 2, Eminescu este chipul infinitului din noi, din noi. Fără el oricare lucru și-ar urma cărarea sa. Fără el chiar steaua noastră dintre stele ar cădea. Pe pământul vechii Daci, când mai mare, când mai mic, dacă n-ar fi Eminescu, viața nu ne-ar fi nimic, nimic. El Moldovei îi e fiul,
și munteniei nepot. L-am înviat întreg Ardealul, Eminescu-i peste tot. Într-o lume relativă mai avem un nume sfânt, Eminescu-i România, tăinuită în cuvânt, cuvânt. Opera de artă a fost realizată prin subscripție publică, chete și mai multe acțiuni, din inițiativa Ateneului Popular Toma Cosma din Păcurari, Iași, și prin sacrificiul mai multor iubitori ai poetului național, care au reușit să adune 1.500.000 de lei. Prin strângerea banilor s-a organizat concursul pentru cea mai reușită sculptură a poetului Mihai Eminescu. Primul concurs s-a ținut la 2 mai 1927 și au participat sculptorii Ion Mateescu, Costin Petrescu, Vittorio Rossini și Ion Schmid-Faur. Din juriu făceau parte personalități cum ar fi Constantin Toma, Gheorghe Popovici sau Mihail Sadoveanu. Al doilea concurs s-a ținut la 2 octombrie 1927 și s-au înscris următorii: Sorin Iordăchescu, Mihai Onofrei și Ion C. Dimitriu Bârlad. La fel, din juriu făceau parte personalități cum ar fi Osvald Racoviță, Petre Bogdan sau Mihail Sadoveanu. Abia la cel de-al treilea concurs, organizat la 26 mai 1928, s-a reușit găsirea unei figuri simbolice potrivite. La acest concurs au participat 3 sculptori: Richard Heth, Ion Mateescu, ambii cu câte o machetă, și Ion Schmid-Faur cu 2 machete. Juriul a fost format din personalități precum Mihail Sadoveanu, Orest Tafrali, Ioan Șoarec sau Vasile Costin. S-a ales macheta prezentată de Ion Schmid-Faur și s-a hotărât ca piedestalul să fie înalt de 5 metri și 20 de centimetri. Statuia a stat mai multă vreme acoperită de pânze, întârziindu-se dezvelirea. Acest eveniment a avut loc în cele din urmă, în anul 1929. După cel de-al doilea război mondial, în 1957, statuia lui Eminescu a fost mutată în vecinătatea fundației, la Biblioteca Centrală Universitară Mihai Eminescu, așa cum am mai amintit. În acest loc se aflase Monumentul Unirii din Iași, realizat de către Olga Sturza, inaugurat în anul 1929 și demolat în anul 1947 din dispoziția Comisiei de Armistițiu. În centrul grupului statuar este poetul Mihai Eminescu, iar în dreapta și stânga sa, întruparea alegorică a filozofiei și a iubirii, filosoful și femeia. Eminescu are o înfățișare impozantă prin hlamida antică cu care este îmbrăcat. Statuia are 3 metri și 35 de centimetri înălțime, ea dominând zarea copoului de la înălțimea socului de 5 metri și 20 de centimetri. La propunerea lui Orest Tafrali, socul a fost puțin modificat. S-au introdus 2 scaune, precum la statuia lui François Coppée din Paris. La picioarele poetului se află, ca și în viață, filozofia sau înțelepciunea, sub chipul unui bărbat care își sprijină capul în mână, în partea dreaptă a statuii, și poezia sau iubirea, imagine feminină pentru care a servit
ca model soția sculptorului, o pictoriță gorjeancă născută Nicolescu. Multor trecători nu le sunt cunoscute adevăratele semnificații ale monumentului, mulți dintre aceștia crezând că poezia este reprezentată de Veronica Micle, iar filozofia de sărmanul Dionis. În partea din fața statuii, pe socul, se află inscripția Mihai Eminescu 1850-1889, iar la partea de jos a acestuia este un basorelief care reprezintă pe Cătălin și Cătălina din poezia Luceafărul, având gravat în bronz o strofă din această poezie. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul-mi luminează. Dragi prieteni, iată că timpul alocat acestei ediții a emisiunii Iași, orașul studenției mele, a ajuns la final. Până data viitoare, Marius Riscu vă dorește toate cele bune. La revedere!